Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur să vă am alături. Azi voi face o lectură specială pentru un eveniment special care va avea loc pe data de 17 octombrie. Este vorba de această super lună plină în Berbec, care vine cu lucruri interesante. Această superlună din Berbec mai este numită și luna vânătorului. De ce? Pentru că în trecut popoarele amerindiene din America de Nord foloseau strălucirea și mărimea, pentru că va fi cu 14% mai mare decât în o lună plină în mod normal, și are o strălucire cu 30% mai mare decât o lună plină normală, și atunci profitau de toată această perioadă, da, de aproape mai mult sau mai puțin o săptămână, să vâneze și în felul ăsta să-și facă provizii pentru iarnă. Tocmai de aceea se spune că energia pe care o transmite această superlună este o energie a supraviețuitorului. Da, pentru că transmite către pământ, amplifică în primul și în primul rând energia mediului, energia spirituală și emoțională. Și cum noi, dragilor, mai ales că și voi sunteți o zodie de apă și noi toți, indiferent de zodie, suntem în compoziția corpului uman, avem foarte multă apă, ne va influența din punctul ăsta de vedere emoțional, făcând de multe ori ca unii dintre noi cel puțin să simțim această energie un pic mai copleșitoare decât în mod normal. E precum știm desigur că luna are o influență asupra mărilor, da? Și acel ciclu al mareelor, când apa se retrage și vine înapoi, cam așa va fi și la unii dintre noi, în care vom resimți, nu știu, emoții foarte puternice, trecerea de la un sentiment la altul foarte brusc, sau cumva va fi o intensificare atât a intuiției, dar în același timp și a clarității mentale. O perioadă foarte bună și mai ales pentru voi, dragilor, care aveți o intuiție foarte bună. Lucrurile astea vor fi duse un pic la extrem, un pic mai mult decât în mod normal, și poate veți resimți aceste energii, care, cum am mai spus, pe unii e posibil să-i beneficieze, iar pe ceilalți e posibil să îi copleșească un pic. Ce trebuie să mai știți? Că mare grijă cum ar fi perioadele, episoadele de anxietate, de agitație sau chiar de furie. Trebuie să vă mai spun că această energie, acestei superluni, poate veni cu dureri de cap, cu dureri de dinți, sau dacă aveți ceva probleme cu vezica biliară, cu fierea, da? Mare grijă la aparatul reproducător, infecții ale aparatului reproducător, în special la domni, în această perioadă. Și mai ales pentru voi, dragilor din Scorpion, trebuie să vă spun că această superlună vine cu schimbări karmice. De ce? Pentru că 17 octombrie 2024, prin reducere pitagorică, ne dă un număr 8. Da, ne dă la final tot un 17, după care redus încă o dată ne dă un 8. 8 care este numărul acestui an în care suntem. Un număr despre care eu, de câte ori am avut ocazia, v-am vorbit în lecturile mele. 8, vibrația numărului 8, anul cu această vibrație ne vorbește foarte mult de karmă, de ordine cosmică, de destin, de liber arbitru, de schimbări foarte importante care pot veni în viața voastră. Și vedem foarte bine că de-a lungul anului lucruri care s-au schimbat brusc și secrete care au ieșit la suprafață, ce a fost sub preș, a ieșit la suprafață. Așa că, dragilor, pentru voi în mod special, această superlună vine cu schimbări într-o datorie karmică care se va termina. Sau poate pur și simplu tu
nu te vei mai simți dator cu ceva din punct de vedere karmic. Desigur, trebuie să vă spun că această superlună, la modul general, din punct de vedere astrologic, te îndeamnă să profiți de câștiguri care vor veni către tine, de lucruri pozitive care vor veni către tine, dar în același timp să nu uiți să și împarți resursele care intră în viața ta, indiferent despre ce vorbim. Da? Cumva să nu uiți să te gândești și la cei mai puțin norocoși decât tine. Ce-ar mai fi de spus? Haideți să începem să pun niște cărți și între timp trebuie să vă spun, dragilor, pentru a vă proteja de energii negative, pentru că, în general, lunile pline și cu atât mai mult o super lună, mai ales în Belbec și nu numai, vine și cu energii negative. Așa că, dragilor, ca să vă protejați în această perioadă, puteți ori să țineți în buzunar sau la mână sau, nu știu, într-un inel. Da, uite, asta e o piatră de ametist, de exemplu, asta, da? Ori o piatră de ametist, ori obsidiană, da? Ori, din păcate eu nu am, asta e agata, nu am aici, agata, asta e agata care o am eu, turmalină neagră, da, să le țineți în această perioadă între 15 și 21 octombrie, să le țineți în buzunar sau dacă aveți brățărică, inel sau la gât, da, sub orice altă formă. De ce? Pentru că va fi ca un scut, în așa fel încât energiile negative să nu ajungă la voi în această perioadă. De ce? Pentru că sunt foarte multe ritualuri care se fac de lună plină și nu se fac neapărat cu un scop nobil. Tocmai de aceea se spune, când e lună plină, ai grijă ce-ți dorești, pentru că s-ar putea să se întâmple. Luna trimite această energie, dar acum depinde de fiecare în parte unde o canalizează. Da? De asemenea, puteți face, pentru a găsi acel echilibru, acea balanță în stările astea emoționale, puteți să faceți băi cu sare aromată, cu lavandă, ar fi indicat, pentru că relaxează și curăță toate toxinele și toate energiile astea negative. Cum de asemenea puteți pune, de exemplu, sarea noastră, cea de toate zilele, și știm foarte bine câte superstiții sunt legate de sare, dar este într-adevăr are o realitate, îmi cer scuze. Vis-a-vis de aceste cristale de sare, cu atât mai mult chiar și sarea de Himalaya, da, pusă așa ca o barieră la geam sau chiar la ușă în această perioadă, în așa fel încât nimic din punct de vedere energetic negativ să ajungă la voi. Contactul cu natura, da, este iar un bun remediu de a scăpa de aceste stări puternice de emoții și de trecere de la o stare la alta. Haideți să vedem, dragilor, cu ce vine această superlună din punct de vedere cartomantic. Da, cu cărțile, ia să vedem. Ce frumos! Dragilor, se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat ai trecut printr-o fază destul de neclară, o fază destul de, care ți-a adus așa un pic de confuzie, posibil ceva așa, parcă acum era, acum nu era. Posibil să fi trecut printr-o perioadă, unii dintre voi, și nu m-ar mira acest lucru, să fie avut o perioadă în care efectiv ceea ce îți proiectai din punct de vedere mental cumva era ca o premoniție, ca și cum la scurt timp se întâmpla posibil și acest lucru. Dar, în general, așa, ca să rezumăm la modul general, a fost ceva care v-a adus destul de multă confuzie. Ca un fel de miraj în deșert, da? Când aveai senzația că este apă, dar de fapt nu era. Și această situație o puteți lega
de orice aspect al vieții, fie el profesional, material sau relațional, în care totul părea într-un fel, dar de fapt nu era decât o iluzie optică. În prezent avem, știți cum e, că tot pățitul-i priceput. Nu vreți să renunțați. Aveți ori o relație, ori un proiect, ori un plan, care indiferent și dacă nu vă iese, sunteți perseverenți, nu-i problemă, învăț și mai mult, mă informez și mai mult și încerc să aflu și mai mult, în așa fel încât să nu vă lăsați, sunteți foarte, foarte perseverenți și vreți să străluciți, vreți să fiți cei mai buni, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Că vorbim de relație, vreți să fiți acolo, vreți să... Poate să vă redescoperiți pe voi până la urmă, dar vreți să străluciți, vreți să aveți toate lucrurile într-o anumită ordine, dar în același timp să fiți bazați. În momentul în care deschideți gura, în momentul în care vreți să arătați ceva, să știți că sunteți bazați și că aveți toate informațiile necesare. În acest moment aveți idei foarte creative și nu mă miră, dar această superlună, ea însă își vine cu această energie de claritate mentală, da? Și de idei așa venite din neant, care se pare că pentru voi vor veni cu începuturi noi, cu începuturi în care veți crește foarte rapid. Începuturi în care vă veți da seama că aveți un potențial extraordinar de mare. Pentru unii dintre voi chiar poate veni un copil la modul fizic, să vă vină un copilaș în sânul familiei. Cert este că chiar dacă vă simțiți la un moment dat vulnerabil sau aparent voi arătați ca și cum ați fi vulnerabil, de fapt voi sunteți foarte puternici, aveți foarte mult potențial. Și o perioadă în care ai nevoie de mai multă căldură, și nu mă refer la căldura neapărat fizică, ai mai multă nevoie de căldură umană, ai nevoie de ai tăi, ai nevoie de acele persoane care simți că sunt acolo pentru tine și care în momentul în care te ia în brațe, în momentul în care sunt lângă tine, le simți susținerea, le simți căldura, simți că sunt acolo pentru tine. Sunt niște stări pe care probabil mulți dintre voi le veți simți în această perioadă a superlunii pline. Haideți să vedem. Și aveți o nevoie foarte acută de sinceritate. O nevoie foarte acută de ca lumea să fie sinceră cu voi. Haideți să vedem, dragilor, ce avem aici. Avem alergătorul. Bun, dragilor, ce ne spune acest oracol? Acest oracol al trandafirului mistic vine cu... Unii dintre voi posibil să vi stat prea mult timp singuri. De ce? Pentru că voi ca și zodie reprezentați, cum să spun eu, dragostea de bună calitate, ca să nu mă exprim în cu alți termeni și să am probleme. Dar se pare că aveți șansa probabil, sau ați avut șansa cât de curând, poate să vă refaceți viața cu altcineva. Dar din cauza unei frici, unei temeri poate, unei rețineri, poate că nu e neapărat o teamă, da? Dar poate e o reținere totuși de intimitate, a spus foarte multe limite. De ce? Pentru că cumva ați evitat chiar comunicarea. E posibil, nu știu, să fi întâlnit pe cineva nou în viața voastră, care chiar să vă fi dat poate întâlnire sau să fi încercat să vorbească cu voi prin intermediul internetului. Dar voi puneți limite și mereu spuneți nu azi, nu azi, nu azi. Da, nu acum, mai așteaptă.
evitați această conversație și nu sunteți dispuși să faceți niciun compromis, nicio înțelegere. Acum poate să fie cineva nou în principal, dar poate să fie și cineva poate din trecutul vostru care cumva să tot încerce așa hai că să vedem poate cum o fi. Da? Pe partea asta ar putea fi valabil și pe partea profesională chiar. Dar mie îmi sună foarte mult pe partea asta relațională. Se pare că e momentul pentru unii dintre voi să vă vindecați cu această superlună. Să vă vindecați de ce? Pentru că e posibil să puneți... Eu știu că este foarte greu atunci, mai ales pentru voi. Și mai ales, trebuie să vă spun lucrul acesta fără să fac niciun fel de discriminare, dar în general doamnele din Scorpion, cum să spun eu, partea feminină a acestei zodii suferă foarte mult atunci când rămâne singur, când trebuie să renunțe la o relație în care a dat poate totul și nu a primit în schimb atât cât trebuia sau poate aproape nimic. Și atunci se închide. Se închide și în permanență stă în apărare. Și ce se spune despre Scorpion, despre zodia Scorpion, că are două calități sau două, nu, de fapt nu sunt calități. Cred că are două puncte negative foarte puternice și anume, sunt foarte răzbunători, se servește răzbunarea rece și pe perioadă lungă și pe neașteptate, dar de multe ori se pot răni ei pe ei. Se pot înțepa cu propriul lac. Este o zodie foarte extremă, la care duce lucrurile la extrem, așa că, dragilor, e posibil să apară cineva nou în viața voastră. Ar trebui să fiți un pic mai indulgenți, în primul rând cu voi și să vă dați șansa vouă de a merge înainte. Nu vă autosabotați singurei. Da? Pentru că se vede aici treaba că, nu, deci limite, tocmai pentru că ați fost răniți și ați spus limite. Și puneți în continuare limite. Dar eu trebuie să vă spun cu ultima carte pe care o văd aici că cel puțin în aceste zile vei încerca să petreci mai mult timp poate cu prietenii sau pur și simplu tu singurel, singurică, ori să te duci într-un loc în care există apă destul de multă, dar în mijlocul naturii așa, într-un loc în care există apă, sau pur și simplu cumva vrei să te celebrezi, să trăiești un moment important pentru tine. Este ceva important pentru tine. Cumva, pentru unii, faptul că sunteți singuri nu mai este o opțiune. Este deja o alegere. Da? Totuși ar trebui să fii mai indulgentă cu tine însuți și să reconsideri. Pentru că așa cum bine am văzut cu această superlună, se pare că apar schimbări importante din punct de vedere karmic. Dacă ai simțit că trebuie să plătești o datorie karmică, această datorie karmică pentru mulți dintre voi se va termina. Și tu e posibil să simți că această datorie karmică cumva deja nu te mai simți tu efectiv dator din punctul ăsta de vedere karmic. Haideți să vedem un mesaj din grădina secretă pentru voi, dragilor. Și avem adaptare. Tu te vei duce, tu singurel, singurică, acolo unde tu vrei să fii. Este un mesaj care îmi vorbește de... Depinde de tine, mai pe scurt și mai simplu. Depinde de tine, de felul în care tu te vezi, de felul în care tu gândești și unde vrei tu de fapt să ajungi. Ne vorbește foarte mult, în primul rând, de adaptare la poate noi situații, la
noi persoane posibil, dar în același timp ne vorbește de liberul arbitru și de faptul că Dumnezeu când ne-a lăsat, sau Universul, sau indiferent ce credință aveți fiecare, când a venit pe pământul ăsta, ne-a dat acest dar minunat, pe lângă cel al vieții, acest dar minunat de a alege, de a putea alege cine suntem, ce vom face și cum ne vom construi viața. Pentru că dacă nu ni l-ar fi dat, probabil că lumea asta ori ar fi plină de oameni buni, ori ar fi plină numai de oameni răi. Așa că folosiți-vă acest drept din naștere pe care îl aveți. Folosiți-l, ghidați de propria voastră intuiție pe care o aveți, ghidați de această claritate mentală cu care vine această superlună și care, chiar dacă ne va da peste cap așa un pic zilele acestea, în sensul că e posibil să aveți așa dureri de cap, da? Sau chiar dureri de dinți, totuși sunt lucruri, așa cum bine v-am povestit, cu care vă puteți proteja, cu care vă puteți echilibra, în așa fel încât în această perioadă să o traversați cât mai bine și cât mai pozitiv posibil. Bun, dragilor, aceasta a fost mica mea lectură vis-a-vis de acest eveniment, iar eu am ținut morțiș, indiferent cât m-a costat să o fac pentru tot zodiacul, în așa fel încât să aveți timp să o citiți, să o urmăriți, îmi cer scuze, să o urmăriți și să luați decât ceea ce considerați că este bun pentru voi. Bun, dragilor, până data viitoare, când ne vom revedea la lecturile cu care v-am obișnuit, aveți grijă de voi, încercați să profitați de această energie, are și o energie pozitivă, ea trimite energia, depinde de noi cum o transformăm și ce să zic, numai bine până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor.